Bună seara tuturor! Mă bucur că suntem aici în a treia zi a acestei ediții, ediția Dependențele cu numele Dependențele și iluzia acestei vieți. Iată că a venit și finalul, ca să spunem așa. Acesta este încununat cu trăirile celor care au trecut prin dependențe, care au înțeles că au o dependență și care au acceptat să parcurgă procesul vindecării. Nu este un proces simplu, să știți, și nici nu este un proces de care uh, pe care poți să-l ștergi așa cu buretele oricum. Ai nevoie de foarte multă blândețe față de tine să-ți poți da voie să treci prin toată această experiență. În seara aceasta vor fi câteva minuni care ne vor împărtăși și am să vă spun cum a început povestea împărtășirii, știind că sunt într-o grupă în care experiențele noastre sunt foarte multe din sfera uh, vindecărilor fizice, a proceselor de vindecare fizică. Bineînțeles că a fost o provocare și pentru mine să-mi dau seama cum anume pot eu să uh, evidențiez și stările emoționale prin care trec cei din grupa noastră. Uh, Am reușit, zic eu, cu brio să aduc mai multă lume în fața voastră să să-și recunoască neputințele, dar bineînțeles că totul a fost nevoie să fie trecut printr-un proces și aproximativ acum vreo 2 săptămâni ca ele să nu bănuiască ce urmează să se întâmple, au primit pe grup așa mici întrebări care să nu neapărat să uh, le ducă cu gândul către ceea ce avea să fie planul meu și deși pare nimic ieșit din comun, dependența de curățenie, din punctul meu de vedere, este una care pune presiune pe foarte multe femei și nu numai femei, dar în general este caracteristica noastră. Ce vreau să mai adaug aici este că, din păcate, am schimbat de-a lungul zecilor, sutelor de ani, am schimbat o dependență cu o altă dependență. Dacă înainte a fi dependent era considerat doar alcoolul și în ultimii zeci de ani fumatul și nu prea mai erau alte dependențe, iată că sfera aceasta s-a lărgit destul de mult și vine chiar și din zone la care nu ne-am fi gândit. Cine nu era bucuros ca casa lui să fie curată? Toată lumea. Da, toată lumea zici că trăiește într-o bucurie atunci când totul este curățenie în jurul lor, dar ce se întâmplă când asta devine obsesivă? Um, o întrebare pe care eu o recomand celor care sunt în sfera aceasta a i ajuta pe ceilalți să reflecteze, eu o să pun întrebări așa generice, exact cum le-am pus eu. Cine din grupul acesta se preocupă tare de curățenia casei și atunci când are timp, deși poate să amâne făcutul curatului, se apucă din instinct pe pus mâna pe treabă cu ghilimelele de rigoare. Ce credeți? Mi-a răspuns cineva dintr-un grup de vreo 30 ceva, 40 de persoane. Mi-au răspuns vreo 8, din care o parte din ele explică chiar că, deși au terminat făcutul curatului,
parcă lucrurile nu sunt perfecte și asta, bineînțeles, devine obsesiv și nu este nimic plăcut în asta. Valentina o să ne și împărtășească care a fost procesul ei și cum a fost pentru ea să renunțe la asta. Nu este... și eu am trecut prin procesul ăsta, o să caut și eu să vorbesc cum a fost identificarea pentru mine la final, însă, așa cum am spus mai devreme, deși toată lumea își dorește o casă curată și nu pare a fi ceva în neregulă cu asta, vă spun eu că e ceea ce poate obosi trupul și mintea infinit. Valentina, te rugăm să ne povestești. Mulțumesc, Simona, de introducere. Bună seara tuturor! Numele meu este Valentina pentru cei noi veniți în grupa noastră și așa cum a spus și Simona, da, când a adresat ea acele întrebări 2 săptămâni în urmă, părea așa un joc. Dar mi-am dat seama că ceva este în spatele acestui joc. Bineînțeles că am răspuns exact ceea ce cum a decurs procesul ăsta de dependență în viața mea și de acum 2 săptămâni de când Simona a pus întrebările pe grupul nostru, am tot stat și m-am dus oarecum la rădăcină, să înțeleg mai exact când am căzut în patima dependenței, pentru că aș putea să-i spun chiar așa. Și tot începe undeva în copilăria mea, când eu în vara unui an am decis să mă duc la bunicii mei și am stat și m-am gândit așa, de ce am decis eu să mă duc acolo? Eu am ales să rămân la ei pentru că am văzut în bunica mea o chestie dintre asta de curățenie obsesivă, dar era ceva nou pentru mine, pentru că acasă fiind 5 frați, numai curat nu era și numai locușorul meu nu-l aveam și numai floricele și toate cele ordonate prin șifoniere nu erau. Ei, ducându-mă la bunica mea, văzând lucrul ăsta, deci mie mi s-a părut o chestie, wow, am camera mea, e totul ordonat, e totul perfect, curat și așa ușor, ușor am început oarecum să-i urmez exemplu, dar gândindu-mă mai bine în urmă, suprimam niște emoții care eu nu vreau probabil să le accept. Probabil eu în copilăria mea îmi doream să fi găsit acasă la părinții mei ceea ce am văzut la bunici și văzând curățenia impecabilă care era la bunica mea, eu am continuat. Asta am continuat până la vârsta adultă și până în urmă cu 3 ani jumate când mi-am dat seama că trebuie, ori mă opresc eu, ori mă oprește viața, cum s-ar zice, ori nu degeaba ne dă câte o lecție dintre asta din care trebuie să înțelegem ceva. Într-adevăr, și aici, în Italia, unde locuiesc eu, devenisem un lucru imposibil. Soțul meu câteodată îmi spunea, dar stai și tu pe scaun fără să te mai uiți în zare la mobilă dacă e pătată sau nu e pătată. Sau dacă venea cineva la noi, eu mă apucam să spăl vasele, să fie totul ordonat, totul la linie, pentru că mi se părea că dacă nu e așa, mă simt eu în dezordine, dar de fapt era în dezordine emoțiile mele, mintea mea și emoțiile care eu tare, tare vroiam să nu le accept, să le reprimez. Și în urmă cu 3 ani jumate, când am primit acel diagnostic, nu știu dacă o să fiu tare compliantă să-l menționez aici, dar diagnosticul faimos care începe cu C, așa, atunci am realizat la ce mi-a folosit mie să fiu atât de impecabilă, să fiu atât de perfectă, să fiu atât de cu curățenia maniacă. Ar trebui să mă calmez un pic, pentru că dacă mâine nu o să mai fiu, ce fac? Ce a ieșit din curățenia mea asta obsesivă? Și atunci, într-adevăr, da, din urmă cu 3 ani jumate mi-am schimbat total perspectiva. Mă doare, pentru că mă doare când văd anumite lucruri care eu, de exemplu, le-am delegat să facă alte persoane sau, de exemplu, și soțul meu, dacă face un lucru, nu-mi place niciodată cum îl face el, dar încerc să conștientizez că trebuie să-mi dau voie, trebuie să mă iert și trebuie să accept neputința asta. Și faptul că e o dependență care o duc mai departe și nu e ok așa, mai degrabă petrec 5 minute cu el decât să stau să frec faianța sau să mă uit în zare la mobilă dacă e curată sau nu e curată.
E un lucru care mă face să stau mult mai bine acum, după ce am realizat că poate să nu mai fie eu în mâine și trebuie să trăiesc astăzi. Într-adevăr, eu m-am ajutat foarte mult de amestecul nostru de la doTERRA Forgive și Consol, pentru că nu puteam ierta faptul că eu nu mai pot, că eu trebuie să mă calmez. Și de ce mi se întâmplă toate mie? Asta a fost o chestie foarte interesantă pentru mine să accept. De ce eu? De ce am făcut rău? Dacă eu sunt atât de curată, ordonată, ce rău în lucrul ăsta? Într-adevăr, cum spune și Simona, e o dependență care noi nu o putem, ni scapă de sub control, nu o putem controla. Și dacă nu ne dăm noi seama de lucrul ăsta, nu va face nimeni în locul nostru. De exemplu, prietena mea, nu o menționez aici, la fel, realizează că nu petrece îndeajuns timp cu copiii pentru curățenie, dar e ceva mai presus de ea. Nu poate, efectiv, cum a spus, menționa și Simona seară și alaltă seară. E ceva care te râcăie, te furnică în tălpi. Pe mine cel puțin așa. Și mai ia cu nervi. Mama mia, ei, când mai e așa, mă duc, mă dau cu consol, realizez că nu e ok, Valentina, stai calmă, o să fie și o zi și mâine și toate lucrurile vor fi cum trebuie să fie. Chiar dacă nu e lustru prin casă. Nu, mai bine să fii sănătos, să poți să te bucuri de viață și să nu fii constrâns că poate mâine nu mai există și ce ai făcut curat? Putem să facem alte lucruri mult mai prețioase pentru noi înșine. Să realizăm că dependența de curățenie sau de orice ar fi ea, nu e un lucru benefic pentru sufletul nostru, în primul rând, și mai ales pentru mintea noastră. Cam asta este experiența mea. Sper să inspir pe cineva, pentru că realizarea că nu mai poți fi mâine și că n-ai făcut nimic altceva decât curat toată viața crezând că asta e perfecțiunea întruchipată, nu este o soluție. Așa că vă doresc să faceți alegeri înțelepte în ceea ce faceți, curat, fumat sau ce știu eu, că dependențe sunt multiple, cum a zis și Simona. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Mulțumim și noi, Valentina, pentru vulnerabilizarea ta. O să trecem de la făcutul curatului la fumatul cu doamna Mariana Buniș și nu întâmplător am ales primele două testimoniale care practic nu au fost susținute de un protocol cu uleiuri esențiale, ci ulterior doamnele acestea două au ajuns în lumea uleiurilor esențiale pentru a observa că există puterea ruperii de acest obicei atunci când există o determinare. Și o să observați și la doamna Mariana, cum la Valentina a fost momentul acesta de stop dictat de către viață. Da, o să vedeți, doamna Mariana, ce o să ne împărtășească. De data aceasta o să trecem la dependența de fumat. Tocmai pentru a echilibra și a vedea care sunt stările fiecarei persoane care trece printr-o dependență care pare a fi una bună, da, cel puțin pentru cei care trăiesc o persoană așa în casă, la una de care mulți spunem că nu e bună pentru sănătate, pentru că știm că în fizic are reacții fumatul, însă, așa cum a povestit și Valentina, cred că ați observat și singuri cam care este simțirea și trăirea omului care trece prin orice fel de dependență. Doamna Mariana, vă invit să ne împărtășiți cum a fost la dumneavoastră. Bună seara, vă spun și eu. Mă numesc Mariana Buniș, am 72 de ani și povestea mea a început în primul an de studenție cu fumatul. Deci asta s-a întâmplat cu vreo 52 de ani în urmă. Cum am început? Colegele mele fumau. Eu lucrasem un an ca desenatoare tehnică. Eu am făcut facultate de mecanică și la mecanică, în primul an, desenul tehnic era un obiect de bază. Colegii mei care nu știau desen, nu aveau mâna dată pentru așa ceva, hai, făm și mie o planșă, hai, făm și mie, scriem.
Bun, vă fac, dar voi vă duceți la pupăceală și eu stau să vă fac vouă o planșă pe degeaba? Și au început să vină cu un pachet de Kent, care la vremea aceea se lua din shop, cu o cutie mică de NES și așa mai departe. La început le dădeam la colegele mele, dar ele, da, de ce nu fumezi și tu dacă tot ai? Și încet, încet m-am învățat să fumez. Anii au trecut, de fumat am fumat mai departe. Fiind bursieră și cu căminul plătit, cantina plătită, îmi puteam permite să-mi cumpăr și țigări, pentru că din banii care îi primeam de acasă și mai făceam o planșă sau un proiect, aveam bani de cheltuială. M-am căsătorit și a venit copilul, a venit sarcina. Când am rămas însărcinată, n-am mai fumat un an de zile până am născut, cât am alăptat și pe urmă încet, încet am luat-o din nou. Soțul meu fuma, deci în casă era tot timpul acel miros de țigară și când îl vedeam pe el, automat aprindeam și eu o țigară. Au trecut 35 de ani de fumat. Bine, a intervenit și sarcina Roxanei, cu nașterea lui nepoțica mea, mi s-a impus cumva, vii să stai cu nepoată ta, dar vezi țigările? Bun. Mi-am luat un cartuș de țigări la mine și în 3 luni de zile am fumat 2 pachete cât am stat la Roxana. Venind acasă, soțul era cu țigara, iar am mai luat și nu am putut să fac o rupere totală până în urma unui diagnostic de diabet la soțul meu, când i s-a spus că trebuie să renunțe la fumat, venind într-o seară de la magazin acasă, să știi că azi eu n-am pus o țigară în gură, așa că te rog frumos, nu mai fumezi în fața mea. Asta a fost mană cerească. Și credeți-mă, am trecut foarte, foarte ușor peste ruperea de fumat. Nu, chiar dacă era ca o dependență într-un fel și simțeam automat tendința de a pune țigara în gură, de involuntar duceam mâna la gură cu 2 degete ca și cum aș fi avut țigara. Făceam o cafea, trebuia și o țigară alături. Dar, fiind motivată și de hotărârea soțului, că el nu mai fumează, zic, asta e fantastic, că până atunci tot am încercat. Hai, lasă-te. Ei, da, de mâine. Da, de mâine el ajunsese la 2 pachete de țigări pe zi. Eu eram doar la un pachet. Deci în casă la noi se ardeau zilnic bani pentru 3 pachete de țigări. Ca să vă dați seama unde eram. Și deci sunt de acum 15, 16, 17 ani, nu mai știu exact, de când nu se mai fumează la noi în casă niciunul, nu fumăm. Putem merge într-o comunitate unde se fumează, stăm acolo, nu avem tendința de a cere o țigară și de a o aprinde. Sau când am fost la București la astă toamnă și am venit cu Irina Măzăroaie, ea fiind la volan, păi Mari, aprindem și mie o țigară.
i-am aprins țigara fără niciun fel de problemă, i-am dat-o, dar nu am continuat să fumez mai departe. Atunci nu știam de uleiuri, nu știam de nu știu ce, a fost pur și simplu plecată toată ideea de la mansarda, aici. Și eu ce vă spun, dacă vreți, se poate. Acum este mult mai simplu că mai avem aceste mici jucării care ne pot ajuta. Dar eu să știți că nu știu de unde să dau pentru ecran mare, așa, dar nu-i nicio problemă. Deci acum aveți cu ce să lucrați pentru a vă fi mult mai ușor de a trece peste anumite dependențe. Cam asta e povestea mea. Mulțumim! Dacă v-a fost de folos, eu mă bucur, pentru că știu multe persoane care dar nu mă pot lăsa de fumat. Nu. Ba da, se poate. După 35 de ani de fumat non-stop, se poate. Mulțumim tare mult, doamna Buniș, e încurajator să vedem un exemplu viu care ne povestește că atunci când avem determinare, pasul îl facem cu ușurință. Iată că aceste două doamne minunate au trecut fără un parcurs cu uleiuri esențiale și fără susținerea emoțiilor despre care noi am vorbit în prima zi a acestei ediții. Susținerea emoțională din punct de vedere chimic în corpul nostru este una importantă pentru că neurotransmițătorul își face treaba și la doamnele astea minunate și-au făcut treaba, doar că determinarea a fost una mult mai mare, ceea ce a fost extraordinar. Însă atunci când există și susținere fizică, emoțională și a unei comunități, cu siguranță lucrurile sunt mai ușor. Este un aspect doar legat de a recunoaște și a cere ajutorul. Acum o să vorbim despre dependența de persoane, pentru care noi am detaliat ieri, în momentul în care acest aspect se întâmplă și am vorbit ieri foarte puțin despre rănile emoționale, că de acolo pleacă totul și lipsa aceasta a conexiunii față de o persoană la o vârstă foarte fragedă, da, pentru că aceasta este principala cauză în momentul deconectării. Lăcrămioara de data aceasta e o persoană care a folosit uleiurile esențiale și știe cum a fost acest parcurs cu uleiuri esențiale. Lăcrămioara, dacă vrei să ne împărtășești din experiența ta, noi îți suntem recunoscători. Bună seara tuturor! Da, experiența mea este de mult timp. Am această dependență de persoane, doar că am acceptat și am acceptat să o văd ca o dependență de curând. Pentru că niciodată n-am considerat-o neapărat o dependență, dar acum cu această săptămână de îndrumare mi-am pus mai multe întrebări. Și chiar am văzut și am înțeles că e vorba de o dependență de persoane. Eu dintotdeauna am fost o persoană destul de retrasă, nu am reușit neapărat să-mi fac foarte multe, să mă leg cu oameni, să-mi fac prieteni, să am o singură prietenă foarte bună și în rest cunoștințe. Pentru că mi-este destul de greu să leg legături cu oamenii. Doar că eu întotdeauna am avut nevoie de oameni care să mă ajute să iau decizii, care să fie mereu lângă mine,
care să meargă peste tot cu mine. Eu n-aș fi ieșit niciodată din casă, nu știu, să mă duc să mănânc ceva, să mănânc o înghețată sau ceva singură. Mi se părea așa de ciudat și așa de... Cum să ies eu singur? Dar cum? Nu există așa ceva, n-aș putea. Până de curând, când am început să îmi dau seama că trebuie să fac asta singură, am nevoie să fac asta singură, pentru că nu pot să depind întotdeauna de o persoană. Sunt și un tip de persoană care, pe de altă parte, urăște să depindă de cineva. Doar că are nevoie de lucrul ăsta. Este o contradicție foarte ciudată, de care mi-am dat seama de ceva timp în urmă, dar nu am vrut să accept. Doar că, v-am zis, nu reușeam să ies din casă singură, să mă duc undeva. E bine, de curând am început să alung frica asta de a ieși undeva singură. Am început încet să mă duc să mănânc singură. Aveam senzația că toată lumea se uită așa ciudat la mine și că toți miră. Măi, cum e? De ce singură? De ce? Ea n-are pe nimeni? În mintea mea era așa o chestie că toată lumea se holbează la mine pentru că sunt singură. Absolut, era doar în mintea mea, sunt convinsă de lucrul ăsta. Și încet am început să fac lucruri singură. Să mă duc la mare singură, să ies, să mănânc o înghețată singură, să fac plimbări așa singură, fără o destinație anume, și fără nimeni, cel mai important. Încă sunt în proces, încă încerc să merg cât mai departe pot, să ajung și la cauza acestei dependențe pe care încă nu am descoperit-o neapărat. Dar o să reușesc eu, o să-i dau eu de cap. La un moment dat o să reușesc. Și pe mine ce m-a ajutat și ce mă ajută foarte mult, foarte multe probleme emoționale pe care le am, este uleiul esențial Balance, care este nelipsit de la mine. Este uleiul care m-a ajutat cel mai mult. Nu știu, de uleiul ăsta simt că am nevoie tot timpul. Și pe el mă bazez în tot procesul ăsta. Asta a fost experiența mea, o experiență la început, să zic așa, pentru că n-am reușit încă să trec de ea, doar că sunt în proces. Sper că v-am ajutat și vă mulțumesc. Mulțumesc, Lăcrămioara. Uite, o să-ți dau eu câteva idei, dacă îmi permiți, pentru că ieri am discutat despre cauzele deconectării în procesul acesta al dependențelor. O să eu îți recomand, dacă poți, să te uiți la deconectarea, fie încă din pântecele mamei, dar nu din momentul nașterii, ci încă din pântecele mamei, care a fost reacția unei persoane de sex masculin față de sarcina cu tine. Uite-te la cine ai ținut tu cel mai mult, pentru că nu este tatăl, de fiecare dată poate fi bunicul, frate sau cineva de sex masculin cu care tu ai avut o conexiune foarte, foarte puternică, însă cu toate aceasta, chiar de la începuturi, acolo a existat o deconectare care pe tine te-a marcat. Nu știu dacă te ajută, dar poți să te uiți într-acolo, poate vor fi idei care îți vor clarifica ție cauzele. Mulțumesc! Cu drag, mulțumim și noi. Mergem mai departe către dependențele de internet, că tot sunt la modă. V-am spus eu mai devreme că schimbăm o dependență cu o altă dependență și dacă una din persoanele din familia noastră, o persoană dragă, a fost dependentă și lucrul acesta ne-a dezgustat pe noi și ne-a marcat întreaga existență, nu vom călca departe de el sau de ea, ci vom merge tot într-acolo, însă în direcția aceea în care societatea ne spune că e o direcție bună.
cum este aceasta, a curățeniei, a informării în exces, dependența chiar de internet și a rețelelor sociale în care vrem totul să fie perfect și ca simbol înlocuim toate acestea cu viețile perfecte ale celorlalți. O invit pe Lenuța Savei să ne vorbească despre dependența de internet și rețelele sociale. Draga mea, bine ai venit! Mulțumesc, Simona. Da, chiar ai punctat bine. Dacă eu am fost foarte mulți ani în judecată față de părinți, acum pot să-mi dau seama că și eu, la anumit nivel, am anumite dependențe, chiar dacă înainte nu îmi dădeam voie sau nu conștientizam, ca să zic, anumite dependențe care le am. Chiar puteam să afirm că nu am dependențe, iar cu acest program pot să zic că am observat și mai multe subtilități. Cred că dependența de telefon este mult mai veche la mine, dar am putut să o conștientizez acum 4 ani, când luam telefonul în mână cu gândul că îl folosesc 10 minute, dar astea se transformam în câteva ore, dar nu cumulate. Deci cumva dimineața, seara se ajungea. Pentru că am ajuns într-o seară și am zis că să văd cât stau pe internet și m-am dus la Facebook și mi-a arătat, nu știu, undeva la 2 ore și mi-am dat seama că pierdeam foarte mult timp în care aș fi putut să fac altceva și mă lăsa cu sentimentul ăsta de vinovăție că am pierdut timp prețios și că s-a tras așa pe un drum pe care cumva tindem să arătăm perfecțiunea, dar de fapt nu este așa. Și da, creează dependență, cum ai spus și tu, prin dopamina pe care ne oferă de fiecare dată când vedem ceva nou, pentru că asta duce la plăcere și bucurie cumva în corp. Și da, dependența se naște de cele mai multe ori de majoritatea cazurilor de lipsa înțelegerii, da, de undeva de o deconectare cu siguranță și fie vorba de înțelegerea propriei persoane sau ceva dureros care noi nu putem să stăm în momentul prezent și ne ducem ori pe rețelele sociale, ori o altă dependență, ca să zic, ori de înțelegerea celor din jurul nostru. Ce am mai făcut eu? Mi-am închis Facebook-ul. A fost o perioadă în care, de fapt, au fost 2 perioade. De jumătate de an pur și simplu mi-am închis Facebook-ul și îmi păstram doar Messenger-ul și vorbeam cu anumite persoane apropiate. După ce n-am născut pe fiul meu, aveam perioade când pur și simplu îmi lăsam telefonul intenționat acasă, pentru că puteam să observ cum îmi duceam atenția spre mesaje, să văd ce noutăți sunt, ce mesaje, dar nu neapărat cât stăteam și citeam articole, adică cumva simțeam că am rămas în urmă și simțeam nevoia asta tot timpul să mă actualizez. Și îmi dădeam seama, simțeam asta în corp. Puteam să observ uneori starea de nervozitate care mi-o producea. Și da, încercam să fac cum este și detoxifierea corpului, așa încercam să fac și detoxifierea de telefon, ca să zic. Sau când, de exemplu, pot să mai observ când merg în natură, da? Când mă conectez mai mult spre natură decât spre telefon. Da, de obicei subestimăm timpul ăsta care îl petrecem în online, dar dacă ne-am pune un timer, am observat cu siguranță că petrecem mult mai mult timp decât ne închipuim. Astăzi chiar am conștientizat că eu am ajuns și la niște joburi în care, și cel puțin ultimul loc de muncă la care am ajuns, foloseam telefonul non-stop. Vorbeam și la telefon și pe fix și pe mobil. Și cumva ajungeam acasă și simțeam tendința asta tot timpul să-mi duc mâna spre telefon, să-l iau cu mine. Da,
nu e ușor. Nu pot să spun strict un anumit ulei, pentru că eu tot am pus pe parcursul anilor. La fel ca și lăcrămioara, pe mine m-a ajutat balansul. Consol, la mine este numărul 1. Chiar cu săptămâna din drumare, aveam și eu black pepper-ul și am zis că să-l folosesc. Inițial nu mi-a plăcut, l-aveam în trusă. Știu și de ce. L-am desfăcut și l-am combinat cu alte uleiuri ca să mai domolesc așa din miros. Da, pentru că știm că el merge foarte mult pe emoțiile astea de îndurerare, pierderi, tristeții, care astea duc la deconectare. Da, cred că cam atât am avut să vă împărtășesc și mulțumesc. Și noi îți mulțumim, Lenuța, pentru vulnerabilizare. Nu este ușor să vii și să-ți spui testimonialul, pentru că de cele mai multe ori, primul gând al nostru, al fiecăreia, care vrem să spunem ceea ce simțim, uh, gândul ne duce către, da, ce am eu să spun, pe cine o să inspir eu, dacă nu cumva o să fiu judecat, dacă nu cumva o să îmi spună cineva că ăla este bullshit, că doar n-am nicio dovadă științifică care să explice asta, dar trăirea noastră interioară este una de zbucium atunci când vorbim despre dependențe. Ei bine, pot spune că două lucruri au pus, din sfera dependențelor, au pus foarte multă presiune pe mine de-a lungul timpului. Unul este munca în exces și al doilea este curățenia. Sunt din această sferă a perfecționismului, da? Sferă care duce la obsesii, da? Și niciodată nu este perfect. Momentul în care au fost două momente, da? Unul pentru muncă, în care efectiv a intervenit neputința, nu am mai putut și atunci a fost nevoie să mă detașez. Înțelegeți că aveam momente în care trimiteam mail-uri la 3-4 dimineața, mă trezeam și puteam să îmi scriu ideile, inovațiile non-stop, dar toate lucrurile celelalte erau lăsate la o parte. Aspectul ăsta mă deconecta foarte tare de a reuși să văd ce simt în corp și ce simt cu adevărat. Era o neliniște permanentă. După care a intervenit dependența aceasta de curățenie, să o descoper, de fapt, da, pentru că mi-am dat seama că, ok, la 3-4 dimineața nu mai pot să stau și să muncesc atât, hai să ne punem la somn. După al doilea copil, da, deja lucrurile mi-au fost foarte clare că trebuie să schimb ceva în viața mea și asta am și făcut și atunci a intervenit doTERRA și asta a schimbat foarte mult. De ce? Pentru că vibrația uleiurilor esențiale, dacă ar fi să vorbim despre ele, schimbă vibrația noastră radical și atunci când pui multe uleiuri esențiale pe tine, efectiv stai în vibrații diferite față de ce făceai anterior. Obsesiile acestea sunt în vibrații foarte joase pentru că sunt coordonate de deconectarea care ține de o anumită frică, iar frica știm cu toții că este o emoție joasă pe o scară joasă a megaherților. Tocmai din cauza aceasta, odată cu schimbarea stilului meu de viață, pentru că efectiv în 2017 asta s-a schimbat, asta s-a întâmplat, mi-am schimbat stilul de viață, acesta a fost primul lucru la care am renunțat. Și am început încet, încet să reduc și să-mi dau spațiu și mie, pentru că până atunci nu îmi permiteam să am propriul meu spațiu, ci vroiam să ating acea perfecțiune care de fapt nu există. După care am mutat, bineînțeles, în sfera, pentru că partea asta de dependență, eu am spus și mai devreme și o să repet lucrul ăsta. În ani se schimbă și ajungem la lucruri care ne apasă sufletul. Al doilea aspect a fost curățenia și mi-am dat seama de faptul ăsta că, ok, Simona, stai jos,
ia o pauză, așa cum spunea Valentina, fără să te mai uiți pe pereți că ceva nu este în regulă și rezistă la asta. În momentul în care eram tare pusă, eram în perioada de medical la creșterii celor doi gemeni, deci aveau câteva luni, am observat că unul din gemeni a început să plângă și eu, mamă fiind, am preferat să stau și să termin colțul acela de șters înainte ca să mă duc la el. Lucrul acesta m-a măcinat efectiv 2 sau 3 zile și mi-am dat seama că ok, așa nu se mai poate, că prioritatea este asta și vă rog să înțelegeți că asta a fost dintr-o presiune foarte puternică și îmi deschid sufletul aici cu voi să spun că pentru mine a fost o stare de neputință extrem de mare pentru că nu puteam să las cârpa jos din mână și cei care au consumat substanțe înțeleg sau care au fumat înțeleg ce spun. Da? Sau cei care fac asta chiar. Nu puteam să las cârpa jos din mână, chiar dacă sunetul copilului îl auzeam și știam că trebuie să fiu acolo lângă el. Asta a fost marcant pentru mine și de aici încolo, dacă până atunci mă lăudam că, de fapt, asta este și mirajul în cazul făcutului curat, că ai impresia că cineva o să te laudă laude cât de martiră ești tu. Nu este absolut deloc așa. Să lăsăm aceste laude la o parte, că nu o să se întâmple. Dar marcant pentru mine a fost faptul că primul instinct nu a fost acela de a merge acolo unde trebuia să fiu ca părinte, ci am terminat colțul acela de curățat. Și așa a început călătoria mea și să-mi dau seama că aici trebuie să se oprească. Am făcut tot ce a fost nevoie ca să nu mai fie o obsesie și astăzi pot să mă laud liniștită că rezist. Dacă casa nu este curată, dacă sunt musafiri și nu este totul perfect și asta pentru mine este eliberator pentru că nu mai am acea neliniște în suflet pentru aceste două aspecte. Nuanțe ale dependențelor sunt multe. Dați-vă voi însă să le observați, pentru că dependența nu este doar despre alcool, fumat, droguri, jocuri de noroc. Este mai mult decât atât. Deci căutați în sufletele voastre, acolo unde găsiți neliniște și dați-i voie să îi dați drumul. Eu vă mulțumesc tare mult pentru seara aceasta și pentru săptămâna aceasta de îndrumare. Acestea au fost informațiile pe care noi le-am putut pune la dispoziție. Sper să vă fie de folos. În continuare, vă invităm să completați chestionarul pentru a primi protocolul pus la dispoziție special pentru dependențe. Până la sfârșitul acestei săptămâni, acest chestionar va fi deschis și începând cu săptămâna viitoare, persoanele vor fi contactate. Regula este ca aceste persoane să urmărească aceste 3 videouri ca să înțeleagă etapele și să îi fie mai ușor și, bineînțeles, îi așteptăm în comunitatea noastră, care este construită din oameni dedicați și care își pun de multe ori sufletul pe tavă aici pentru a face o lume mai bună. Sper că asta să vă inspire și să vă aducă împreună și în conexiune, pentru că până și statisticile arată că cel mai important element pentru o viață bună ține de comunitatea în care ești. Vă mulțumesc încă o dată și vă urez o seară plăcută. Noi vom rămâne în cadru intim dacă sunt întrebări.